Bună ziua, astăzi este sâmbătă 14 august 2010 și mă aflu în localitatea Prisaca din județul Dâmbovița cu ocazia desfășurării etapei derby finale a columbotromului Balcanii Fair Play, organizat de către domnii Liviu și Bibi Ștefănescu. Stau de vorbă cu domnul Colezea Gheorghe Pârvan, membru în cadrul CPR Câmpina, județul Prahova. Domnul Colezea, felicitări, sincere felicitări vă spun din start, pentru că sunteți fericitul câștigător al Marelui Premiu pus la bătaie de către organizatori la această ediție, un autoturism Fiat, în sumă de 7500 de euro. Cum vă simțiți? Cum să vă simt? Nu pot să-mi stăpâneți emoțiile. Vă așteptați să câștigați? Sincer să fiu, da. Sincer să fiu, da, pentru că am adus aici, la acest columbodrom, unii dintre cei mai buni porumbei ai lui domnul Nicu Bizdrigianu. Deci eu sunt fericitul câștigător, dar cel mai fericit, cred că după mine, trebuie să fie domnul Nicu Bizdrigianu. Munca dânsului este în joc. Eu doar am participat, am plătit, poate că am câștigat, dar meritul cel mai mare îl are domnul Nicu Bizdrigianu. Părinții acestui porumbel care a câștigat acestui pui, am înțeles că este femelă. Da? Din ce se trag, din ce linii de la domnul Bizdrigianu? Porumbii olimpici al domnul Nicu Bizdrigianu, Hagi. Din Hagi? Deci din Hagi, Dobrin. Deci nu mai pot să rețiu chiar bine aminte, așa, dar în mare cam Mark Rosen. E primul an când participați cu acest columbodrom? Da, da. Înseamnă că ați avut succes și Dumnezeu a ținut cu dumneavoastră, domnule. Da, Dumnezeu, că Coleze. Acum, ce pot să spun, că fericire mai multă, mai mare ca asta nu pot să... V-ați anunțat familia, ați vorbit cu soția? Am vorbit, nu-i cred, nu vine să creadă, deci nu poate să creadă chestia asta. Nici, sincer să fiu, nici eu, acum cred totuși, dar nu mi-a venit să cred până acum. Asta sezonul este. De zboruri cu maturii, cum s-a încheiat, domnul Colezea, pentru noastră? Cu maturii un piculeț mulțumitor, da? Mulțumitor. Eu zbor pe numele meu de vreo 3-4 ani de zile. Da. Cu pui am avut un sezon extraordinar de bun. Deci cu pui, toamna trecută am avut un sezon extraordinar de bun. Cu maturi acum o fi vreo experiență mai dificilă, au fost porumbei solicitați la pui, mă rog, da. Dar totuși am câțiva care au făcut norme, dar nu așa în față. La anul veți mai participa cu porumbei la Columbodrom? Bineînțeles, nu se pune problemă, nu se pune problemă. Domnul Colezea, vă citesc emoția mare pe față, da. Vă felicit încă o dată, sincer. Da. Și vă doresc să vă bucurați de premiu și de mașină alături de familie. Da, vă mulțumesc și eu. Și eu vă mulțumesc și în continuare să țineți așa, că o să fie și mai bine. La anul să dea Dumnezeu să fie și mai bine. Cu stimă, domnul Colezea, numai bine. Da, domnule.